Salut, frați și surori în Hristos, sunt Mike de la We Are The Saints. Am un alt videoclip aici pe care îl fac. Domnul a pus asta pe inima mea și când El pune asta pe inima mea, e timpul să scot acest videoclip anume. Așadar, acesta nu va fi foarte lung, dar este ceva ce aș dori să citiți voi înșivă. Duceți-l la Domnul, meditați, rugați-vă, citiți-l. Dar acest lucru a fost destul de important pentru că am simțit cu adevărat că există o parte a trupului care are dificultăți. Cu inamicul care le minte continuu și le spune că ei, știți, nu fac ceea ce ar trebui să facă sau că nu contribuie la trup sau nu contribuie la slujirea lor sau orice altceva. Și am vrut să încerc să vă ajut să înțelegeți că acestea sunt minciuni pe care inamicul vi le aruncă și Domnul vrea să aveți ceva ca parte din cum ar fi repertoriul vostru. Așa că orice faceți în fiecare săptămână sau în fiecare zi în scripturi sau orice altceva, adăugați acest lucru. Deci, practic, ceea ce mi-a arătat Domnul a fost Luca 6, capitolul 6 din Luca, versuri 20 până la 49, este ceva ce trebuie să adăugați cu adevărat la, din nou, repertoriul vostru. Orice ar fi, faceți într-un mod regulat pentru a închinare, pentru a vă apropia de Hristos. Și acesta este ceva ce trebuie să aveți cu adevărat impresionat în inimile voastre, bine? Voi parafraza câteva lucruri, dar vă voi cere să le citiți și să le aduceți cu adevărat înaintea Domnului, bine? Și să le adăugați cu adevărat la rutina voastră, săptămânală sau zilnică, bine? Dar, practic, ce spun? Acele versete voi puncta doar câteva lucruri aici. Trebuie să vă mențineți dependența de Dumnezeu întotdeauna. Reamintiți-vă că nu puteți face lucrurile prin propria voastră putere. Și asta este perfect în regulă. Așa ar trebui să fie cu adevărat. Domnul se desăvârșește pe drumul vostru, în slăbiciunile voastre. Deci, reamintiți-vă să vă bazați întotdeauna pe Dumnezeu. Încercați să vă țineți departe de lume. Lăsați grijile lumii în urmă. Este important pentru a merge mai aproape de Hristos, de Dumnezeu. Iubiți întotdeauna pe dușmanii voștri, binecuvântați-i. Bine, dați celor care cerșesc, cer de la voi, bine. Și când faceți anumite lucruri, nu așteptați nimic în schimb. Acestea sunt, puncte care sunt intenția inimii voastre, ceea ce Domnul privește când se uită în voi și vede unde sunteți și ce faceți. Întotdeauna cu inima, pentru că inima întotdeauna conduce cu intenția voastră, întotdeauna, nu mintea voastră, inima voastră. Bine, nu judecați pe alții în nicio circunstanță, iertați pe toți pentru orice v-au făcut. Și acțiunile voastre vorbesc mult mai tare decât cuvintele. Amintiți-vă de asta, vă rog. Și faceți ceea ce Domnul vă cere să faceți. Și știți ceea ce cere este pentru că este o voce foarte liniștită, mică, o voce foarte dulce în inima voastră, căutând o acțiune, căutând ceva de făcut. Vă rog să nu confundați asta cu faptele. Nu este deloc același lucru. Dar trebuie să existe o acțiune. Bine. Deci nu vreau să intru prea mult în versetele propriu-zise, dar acestea sunt punctele esențiale pe care ar trebui să le căutați în voi înșivă. Și asta vă va ajuta să vă amintiți că Dumnezeu lucrează cu voi în fiecare zi. El întotdeauna
aduce ceva în viața voastră pentru voi, să-L slujiți, să-L ascultați. Și atunci nu te vei întreba sau nu-ți vei spune, știi ce fac eu? Simt că sunt pierdut sau simt că îmi lipsește ceva sau aș putea face mai mult și nu fac. E bine, Domnul te-ar putea avea într-un sezon din unul dintre aceste puncte esențiale din acel capitol, dar Domnul chiar vrea să iei acest capitol la inimă. Acest lucru te va ajuta să crești. Și amintește-ți, este întotdeauna intenția inimii tale. Orice ai face, Dumnezeu citește intenția inimii tale. El nu ascultă neapărat ce gândești în mintea ta sau ce starea ta fizică sau mentală într-o situație. El preferă să citească inima ta, ce spune inima ta și ce face inima ta. Așa că încearcă să-ți amintești asta dacă poți. Acest lucru te va ajuta cu adevărat din nou, te rog. Domnul îți cere să păstrezi acest lucru ca parte din repertoriul tău. Folosește asta. Deci, de exemplu, pentru mine, în Scriptură, cel puțin o dată pe săptămână, dacă nu de câteva ori pe săptămână, încerc să citesc Psalmii 23, Psalmii 51 și Psalmii 91. Și adaug și asta, Luca 6:20. Până la 49, doar ca un memento. Este un loc minunat pentru a-ți pune inima în locul potrivit, pentru a-ți schimba cu adevărat inima, mai mult spre ceea ce vrea Dumnezeu să faci și mai puțin despre ceea ce vrei tu să faci. Bine? Oricum, Dumnezeu să te binecuvânteze. Sper să ai o săptămână de lucru grozavă săptămâna aceasta. Și voi ne vedem în următorul video. Shalom!